23 a 3-a 2024, seminar de Pur Krav Maga instructori la Casa de Cultură a Sindicatelor, unde maestrul care a venit din Statele Unite ale Americii, din New York, Boaz Aviram, expert în Pur Krav Maga, ne împărtășește din tehnicile specifice sistemului militar israelit și suntem foarte bucuroși și onorați că este cu noi prezent aici la Arad, la Casa de Cultură a Sindicatelor. Urmărim să împărtășim cu dumneavoastră aceste tehnici prin prezența la antrenamentele noastre specifice, lunia, miercurea și vinerea de la orele 19 la 21. Vă așteptăm, tineri și adulți, ca să împărtășim împreună cu dumneavoastră self-defense-ul din frumoasa artă Pur Krav Maga. Vă așteptăm! Here, right? Here, right? From here to you, right? Here, you pull close. See, right here. Bam. What happens if